Salut, camarazi, bună dimineața! Am dormit relativ bine. Azi e marți. Ce să vă zic, am intrat să vă salut cu drag, să vă urez o zi de marți minunată, cu succese, cu bucurii, cu parale, că nu strică nici niște parale, așa. Să aveți grijă de voi, eu sunt binișor, să zic, aștept un băiat să-mi repare computerul ca să pot să vă fac live-uri fără probleme. Dacă am noroc, poate mai am și cablu într-un fir care a rămas aici, dacă nu trebuie să bag cablu, oricum mă grăbesc, banii puțin, asta e situația, așa, dar sper să fie bine că speranța mare ultima. Am mâncat și două ouă fierte de dimineață și puțină brânză de capră cu miere. Câteva felii de pâine cu miere de salcâm pe ea, cu brânză de capră și două ușoare și mi-am făcut iarăși vâsc macerat, vi-l recomand. Vâscul nu se face ceai din el, se bagă în apă rece de seara într-un borcanel, dimineața se strecoară, se lasă să se așeze puțin praful, că orice plantă are și un pic de praf, și se bea, e foarte bun, regenerează celulele moarte, e și anticancerigen și e foarte sănătos, deci vâsc vă recomand. Am băut și un ceai de talpa, știi? Vă recomand și pe ăsta, e foarte sănătos, deci dacă o să beți ceaiuri de plante, o să ajungeți cu siguranță la vârsta mea, cel puțin, sau mă depășiți. Dar să mai schimb un pic camera, că a început să cadă jos, să se aplece. Așa, dacă vrea Dumnezeu și rezolv cu unitatea centrală azi, și dacă am noroc să fie și cablu pe firul ăla, diseară vă fac un live de pe laptop. Dacă nu, mă duc la Cristian, că mai am niște rufe murdare să le iau, să le bag la spălat, că sunt fericit, mașina de spălat merge. Am spălat ieri niște rufe murdare. Mai am la Cristian niște rufe murdare să le aduc să le spăl, că dacă le spală eu, după aia sunt grele cu apă în ele și mai greu de cărat și mai problematic, așa le aduc de acolo și le spăl aici. Am luat și niște dero. Așa, muncesc mult, că pe 22-23 vine leafa de la YouTube, știi? Așa că sunt bani puțin ca întotdeauna, asta e, mergem înainte. În rest, ce să vă zic, mă bucur că mă duc mâine câteva ore la țară. Am vorbit cu Coana Mimi să-mi oprească un kil de brânză de capră. O să iau niște vin să mai beau și eu un păhărel cu camaradul Florin. Legume, ce găsesc pe acolo? Leuștean, pătrunjel, mărar, dovlecei, ce găsesc, aia iau. Să mai aduc niște ouă, că nu mai am ouă. Să vedem dacă Ruxandra vrea și ea niște ouă de la țară, dacă mai are nevoie. În rest, o să vorbesc cu Coana Mimi să vedem când taie iedul ăla, ca să-l împart cu Ruxandra sau mielul. Să-l împart cu Ruxandra până în două, că e bun și la proaie, care are vreo 8 kg, 4 kg de căciulă fără oase, deci se poate mânca 2 săptămâni de el, cărnică sănătoasă, decentă, biologică. Așa. În rest, ce să vă mai zic, sperăm de bine, sperăm mult mai bine, așa, sperăm că o să meargă odată și mai bine decât a fost, adică altădată o să o facem și mai lată. Așa. Deci v-am zis, mi-am plătit ieri cablu, am fost aici în apropiere, la două stații, mi-am plătit cablu ca să nu mai mă duc în nu știu câte stații să-l plătesc pe bulevard. Așa, mă aranjez și eu aici de noua colibă, să vedem, sper să fie totul bine. Oricum, dacă nu rezolv cu cablul,
Dar cred că mâine mă duc la țară, înseamnă că joi trebuie, pot să bag cablu dacă nu merge ăsta, dar asta e, nu avem ce face, asta e situația. Deci, camarazi, vă urez o zi de marți fericită, plină de succese, să fiți miloși, să fiți creștini, să fiți pioși, să fiți români, să gândiți că nu doare, știți, și stați și cu urechile ciulite, că trăim într-o lume bulversată în care suntem căpiați de cap, știți. Așa, hai că vă pup cu drag, o să fac niște clipuri sau dacă nu, fac și clipuri și diseară fac și live, dacă am noroc să am cablu pe firul ăla. Deci ne auzim, vă pup cu drag, pa, camarazi!